cred că tranzacțiile vor stagna în următoarea perioadă, iar chestia asta pe unii dezvoltatori cred că o să-i facă să ajusteze prețurile sau să le oprească să nu mai crească. Cea mai responsabilă meserie, să zic așa, e meseria de părinte. Când am făcut primii bani din imobiliare, țin minte și astăzi, am primit $100. Când am ajuns acasă, am dormit cu ei sub pernă și am zis că nu o să-i cheltui niciodată. Ne aflăm astăzi aici alături de Alexandru Botez. Cine este Alexandru Botez? Eduard, mulțumesc că m-ai invitat și mulțumesc și îmi face o deosebită plăcere și onoare să vin la primul tău podcast. Alexandru Botez este un om ca toți oamenii, educat, am terminat 2 facultăți, una de robotică, mai exact mecatronică, mecanică, calculatoare și electronică, și a doua de management și marketing. Iar în timpul facultății, în primul an, de la un job de o vară, am ajuns să descoper domeniul imobiliarelor și am intrat în imobiliare. Și astfel, de la un job de o vară, a ajuns la o carieră cu business propriu de aproape 20 de ani. Wow, felicitări! Și nu ai simțit un pic de anxietate în momentul în care ai făcut switch-ul ăsta? Că poate te așteptai să profesezi... Eu când am intrat, când am dat la facultate, am vrut să-mi aleg o facultate să o fac din suflet și cu gândul la un viitor. Mă visam la NASA, mă visam să lucrez, să fac roboți, să construiesc roboți. Îmi plăceau, în momentul ăla, îmi plăceau avioanele și roboții. Avioane, am intrat la ambele facultăți de aeronautică și robotică. Mi-am ales robotica tot din punct de vedere economic, pentru că îți trebuie mai puțini oameni și mai puțin bani să construiești un robot decât un avion. Și astfel m-am dus la robotică. Descoperind domeniul imobiliar și descoperind că pot să fac bani, că până la urmă vorbim despre bani, și în primele 2 sau 3 luni, jobul de vară, care s-a prelungit și în timpul începerii facultății, am reușit să fac bani cât ai mei, mai mulți bani decât ai mei cât câștigau la un loc într-o lună. A fost motivant și de acolo a început startul. Și mi-a plăcut foarte mult, mi-am descoperit o nouă calitate, partea socială, și să cunosc oameni noi, oameni din diverse domenii, și pentru un student a fost ceva wow. Deci ai regretat vreodată că nu ai continuat în domeniul tău? Pentru că probabil că sunt studenți care se uită la noi, profesează în momentul de față în alt domeniu față de cel studiat și poate au regretul ăsta, se gândesc ce-ar fi fost dacă. Te-ai gândit vreodată? Doar nu m-am gândit, pentru că în moment când am început să fac bani, am început să și investesc în domeniu. Am încercat să fac, de exemplu, în 2011, m-am apucat de imobiliare în 2005. Până în 2008 am făcut bani, dar nu am făcut bani ca un profesionist, pentru că eram la început, eram un student. Dar pentru un student am făcut bani și cu banii respectivi am încercat în 2011 să-mi fac o firmă de case inteligente, bazată totul pe automatizare și tehnologie, doar că a fost un moment care mi-am făcut firma, am mers la târguri în Londra, vreau să merg și în China la acel moment și să aduc echipamente pe care noi să le ansamblăm și să facem softul în România. Am încercat să fac, am lucrat în paralel, făceam și imobiliare și case inteligente, am prins 1 sau 2 proiecte. La acea vreme încă lumea nu era pregătită, treceam după o criză mare economică la nivel mondial din 2008, 2009, 2010. Eu în 2010-2011 am făcut firma respectivă. Lumea încă nu era pregătită pentru tehnologie, pentru luxury, pentru chestia aia era să-ți deschizi perdelele de pe telefon, să-ți dai drumul la jacuzzi în timp ce vii acasă de pe telefon. Încă era o chestie inovativă și o chestie care acum multora poate li se pare un lux accesibil, mult mai ușor accesibil, dar la acea vreme oamenii își doreau locație, o zonă bună și o mobilă și cam atât. Când începeai să vorbești de echipamente, de boxe, de sunet, de luminile case, să le controlezi de pe telefon, deja era ceva wow, îmi doresc, dar nu veneau repede cu banul să-l plătească, pentru că acele echipamente costau, plus oamenii să le monteze, plus securitatea casei, care este iar un aspect foarte important. Eu am încercat, am avut tentative. Nu am continuat și după 2-3 ani de zile în domeniul respectiv mi-am dat seama că nu făceam foarte bine, începeam să mai fac nici imobiliare, de unde am avut primii bani,
și nici oamenii nefiind pregătiți, piața nefiind pregătită pentru smart house, nu mai făceam bine nici, adică nu începeam să am profit, că până la urmă orice investim, avem la bază cuvântul smart, specific, măsurabil, relevant și în timp. Și acel concept nu reușeam să-l ating cu noul business. Și atunci am zis, de unde îmi cer banii? De unde îmi vin banii? De acolo, din imobiliare. Hai să rămân tot în imobiliare. Și am continuat imobiliare în continuare, terminându-mi responsabil și facultatea și facultățile. Foarte bine. Și între timp ai început totuși și ai venit cu ideea asta de luxury mob. Adică totuși o idee mai veche. Luxury mob, eu apucându-mă de imobiliare în zona de nord, Herăstrău, cel puțin șoseaua Nordului, s-a dezvoltat în ultimii 20 de ani. Când m-am apucat eu în imobiliare în 2005, erau 3 sau 4 proiecte rezidențiale în toată zona Herăstrău, care nu e o zonă sau un cartier foarte mare, cartierul francez, care era la vremea aia, dar atunci au început dezvoltatorii să construiască, iar eu cumva am crescut cu ei. Eram un adolescent, unii din ei deja îmi spuneau copilul Herăstrăului în imobiliare și a început să vând la oameni, le arătam o groapă, schițele, planurile și viitoarea lor casă peste 2-3 ani și începeau să semneze antecontracte, să vină banii. Din fericire și dezvoltatorii au fost serioși și lucrurile au mers bine, oamenii și-au primit casele, toată lumea a fost fericită. Și să revin la Luxury Mob, fiind într-o zonă de lux, mi-am dat seama că pe portalurile actuale din România, care și astăzi, dar poți să intri și tu în toate cele mai mari portaluri care există, că sunt 3, 4, 5 portaluri maxim, sunt foarte multe proprietate de lux, apartament de lux, case de lux, care dacă te uiți și dai drumul la poze, nu arată realitatea. Și atunci am zis că piața are nevoie de o nișă. Și așa, în 2017, pentru un program prin startup, de asta încurajez toți tinerii când guvernul sau statul oferă programe de ajutor pentru adolescenți, pentru studenți, pentru tineri antreprenori, să se ducă cu curaj, să încerce și chiar dacă nu le reușește, dar măcar să încerce, pentru că sunt bani care nu sunt nerambursabili, nu mai trebuie dați înapoi, iar dacă proiectul lor e viabil și este acceptat și li se dă banii, să încerce cu toată încrederea. Iar din 10 sau 20, 30 de încercări de astfel de startup-uri, 1 sau 2 dacă reușesc, deja e un câștig enorm pentru economie. Adică avem exemple gen Microsoft, Google, care au început de niște garaje. Corect, la nivel mondial. Mă gândesc că mulți nu încep ceva din frica de a nu eșua. Tu ai avut frica asta când ai pornit cu Luxury Mob? Cu Luxury Mob? Eu cred că oricine are o frică când începe ceva. De asta foarte mulți poate nu încep din cauza fricilor. Cum ai trecut tu peste? Făcând și încercând, adică adevărat, mi-am făcut planul de business, mi-am făcut indicatori economici, mi-am făcut toate lucrurile și partea de muncă fizică, pentru că trebuie să mergi de la o instituție la alta, să mergi să cauți clienți, să cauți oameni cu care să colaborezi pe partea de infrastructură, IT, marketing. Un business, mai ales la început, un antreprenor trebuie să le facă pe toate. Adică el e și CEO, e și secretar, e și șofer, e de toate. Confirm, de la Investmania are dreptate. Deci nu ai plânjat cu capul înainte, ai zis gata, uite, Luxury Mob, mâine mă duc când deschid firma, fără nicio planificare, fără nimic. Totuși ai făcut un plan de business, ai căutat eventual parteneri sau ai validat ideea? Da, am validat ideea. La început chiar după ce am dat drumul efectiv la portal, un an sau aproape 2 n-am luat nici un cost pe abonamente. Mi-am populat site-ul pentru să cresc, să mă indexeze și Google-ul mult mai bine și mi-am păstrat ideea, adică tot ce nu era luxury se ștergea, la vremea aia verificam chiar manual fiecare proprietate. Acum le-am și automatizat după prețuri, adică nu poți să pui apartamente de 2 camere într-o zonă de lux 60.000 când ele 200.000 de euro. Și am încercat să primesc confirmarea pieței
Am primit-o și ușor după aia am început să am și primele încasări. Dar asta după 2 ani de zile și o investiție de cel puțin câteva zeci de mii de euro, atât din surse proprii și economic, cât și din acel startup. Podcastul InvestMania este realizat cu sprijinul XTB. Este un broker de investiții cu peste 20 de ani de experiență și cu o prezență fizică în România. Îți oferă posibilitatea să investești în acțiuni și ETF-uri cu comision zero și având o sucursală în România, poți face asta cu impozit redus. Așadar, dacă dorești să începi să investești, accesează linkul din descriere și deschide cont la XTB. Între timp lucrai și ca agent imobiliar? Da, în acei 2 ani de zile lucram și ca agent imobiliar și am mai continuat să lucrez și după, și în timpul proiectului ca agent imobiliar, pentru că chiar și astăzi, în 2017 am avut ideea, în 2019 sau aproape de 2020 am implementat-o. A venit pandemia, încă un an sau 2 de frână, iar după pandemie de-abia am început să am adică în timpul pandemiei am început să am primele încasări, când a început lucrurile să se relaxeze din punct de vedere tranzacțional și atunci normal că trebuia să mă întrețin din ceva, iar experiența mea de 20 de ani din spate, know-how-ul meu, cunoscându-mă foarte multă lume și dezvoltatori, clienții care m-au recomandat, am început să lucrez din recomandări foarte mult și am început să fac și încasam în continuare comisioane și fac chiar și astăzi lucrul ăsta. Chiar ieri m-am întors din Vama Veche, am avut o întâlnire cu un investitor din Germania care vine să investească în Vama Veche să cumpere o pensiune de lux. Tare. Adică 100.000 de euro, o pensiune făcută acum 4-5 ani în Vama Veche pentru investiție. În Germania au o idee foarte tare care sper să implementeze și guvernul nostru, în colaborare cu băncile, bineînțeles. Băncile dau credite pentru case de vacanță pe teritoriul Uniunii Europene, adică nu neapărat în Germania. Pe teritoriul Uniunii Europene, fiind în Uniune, au niște avantaje dobânzi un pic mai bune și poți să-ți iei cu un avans de 20-30%, poți să-ți iei o casă de vacanță în Uniunea Europeană, în Spania, în România, unde dorești tu, în Grecia. Ca un fel de credit ipotecar sau e mai mult E un credit ipotecar în sine, pentru că te obligă, dar te obligă să-ți pui ipotecă o proprietate din Germania, adică banca din Germania nu vine să spună ipotecă pe casa din Grecia, din România sau... Și astfel investitorul din Germania a văzut oportunitatea asta, a ajuns în Vama Veche care s-a îndrăgostit de loc și vrea să facă pasul ăsta atât pentru investiția prezentă, dar și pentru retragerea când se va pensiona. Deci până mă pensionez o închiriez și după aia exact, se plătește rata la bancă poate în 10 ani, nu știu termenul pe care, încă nu mi-a spus termenul pe care îl face creditul, dar după 10 ani e posibil să mă pensionez, să vin o dată sau de 2 luni, o lună, 2 luni pe timpul verii, să stau să mă relaxez în casa mea de vacanță. Interesant. Care odată se câștigă, creditul se plătește poate singur din bani încasați lunar. Și mai după 10 ani sau oricum casa poate astăzi dacă costă 800.000, peste 10 ani poate o să aibă o apreciere de cel puțin 20-30% și o să ajungă 1.000.000. Da, deci e un om care a văzut potențial în turismul românesc. Da. Tot auzim că, domnule, de ce să mergem la noi la mare? Mergem în Grecia, că e mai ieftin. Și pe bună dreptate, chiar au fost exemple. Dar uite că străinii totuși văd un potențial pe care poate noi nu-l observăm. Uite, tu ești căsătorit. Cât de mult consider că te-a ajutat susținerea soției sau susținerea familiei? Am un copil, încă nu sunt căsătorit, stau împreună cu mama copilului și partenera. M-a ajutat moral și m-a ajutat timingul când poate trebuia să stau cu copilul eu și m-a ajutat să stea ea. Noi neavând ajutor bone sau părinți ne-am ajutat și ne ajutăm în continuare împreună. Eu cred că m-a ajutat din punct de vedere ca moral, încredere și în ajutorul timingului cu copilul.
în business direct nu m-a ajutat. Pentru cei care reușesc să facă business sau afaceri și cu soțiile sunt niște norocoși, sau soțiile sunt norocoși cu soților și soților cu soțiile, sau partenerii, iubiții, dacă reușesc să facă un business, eu cred că sunt niște norocoși. Cei care reușesc chiar adică dacă există compatibilitatea în partenerilor și în business, pot face minuni. Sunt multe persoane care spun, domnule, nu fac un copil acum la 30 de ani, aștept poate până la 38, 39, că încă nu m-am așezat, încă nu e totul pregătit, nu e totul pus în ordine. Consider că venirea pe lume a copilului te-a motivat mai tare sau te-a ajutat sau mai degrabă, deși poate suna urât, te-a ținut pe loc? Un copil niciodată nu te ține pe loc. Un copil când vine, și eu chiar sfătuiesc pe toți tinerii, chiar aud lucrul ăsta și de la tineri de la 20 de ani, care, adevărat, mai au facultăți de terminat, dar după ce îți termini facultatea și începi să ai un job până la 40 de ani, poate chiar sunt persoane care tot timpul zic, încă anul ăsta nu sunt pregătit, sau la anul nu sunt pregătit, sau îmi doresc stabilitate financiară, sau îmi doresc... Eu cred că pentru chestia asta niciodată nu ești pregătit. Adică chestia asta e o chestie naturală care îți schimbă viața frumos și este o responsabilitate de părinte, că deja e cea mai responsabilă meserie, să zic așa, e meseria de părinte, pentru că necesită foarte mult timp un copil, trebuie să ai grijă de el, să ieși, să-l scoți, să mergi la el, să faci diverse activități, să, dacă dorești, să-i dai o direcție, că până la urmă un părinte este acea lumină, să zic, a unui copil care îi dă direcția, ca să creăm oameni responsabili ai societății. Și nu m-a ținut pe loc, cu toate că nu a fost ușor, pentru că sunt nopți, mai ales pentru mame, pentru femei, e un pic poate chiar și mai greu, pentru că sunt nopți nedormite, și pentru tată trebuie să meargă, să facă cumpărături, să fie, mai ales dacă nu au ajutor. Dacă ai ajutor e un pic mai simplu, dar și atunci ești la fel de implicat. Și nu poți să o iei ca o frână, adică este ca o responsabilitate și îți dă o viziune și îți dă un tonus, cred că mai puternic decât dacă ești singur, fără copil sau fără familie. Dacă nu mă înșel, am văzut un studiu la un moment dat că majoritatea milionarilor trecuți de 30 de ani, bine, cumva cu vârsta cuprinsă între 30 și 40 de ani, au familii și au spus că asta i-a ajutat foarte mult în afacere. Nu neapărat în sensul în care ai mai mult timp, că nu ai, dar în sensul în care ai motivația să tragi pentru ceva. Știi că depind anumiți oameni de tine și tu ești responsabil pentru bunăstarea lor. Exact, exact. Uite, haide să mergem la zona de investiții. Care a fost prima investiție pe care ai făcut-o? Când am făcut primii bani din imobiliare, țin minte și astăzi, am primit $100 și când am ajuns acasă am dormit cu ei sub pernă și am zis că nu o să-i cheltui niciodată. De unde? Că m-am dus, imediat am schimbat și a doua zi i-am cheltuit. Prima investiție a fost la 20 de ani, adică după un an și un pic de imobiliare sau un an de imobiliare. Eu m-am apucat în primul an de facultate de imobiliare. Am venit la facultate, încep facultatea normal la 19 ani. La 20 de ani, într-un an de zile am început să câștig să-mi fac firma proprie și am început să câștig comisioane mai mari. Iar în primul an jumate, un an și un pic, am reușit să-mi iau o mașină de lux pentru mine la vremea aia. Cred că și acum un Audi A3 era o mașină de lux. Nu am avut, la vremea aia nu erau atât de multe podcasturi, nu erau atât de multe informații online, nu erau
ca să-ți vină un tânăr ca Eduard și să-ți spună nu-ți cumpăra o mașină pentru că se depreciază, ia-ți la bursă, investește în acțiuni, la companii de energie, pentru că peste 10 ani se vor dubla, tripla și vei avea bani chiar și pentru pensie. Nu era. Eu la vremea aia mi-am luat o mașină în care m-am simțit bine și mi-a dat un mindset și care m-a dezvoltat dându-mi fericire, să zic, pentru că un obiect pe moment îți dă fericire. Eram focusat să fac bani mai mulți și i-am făcut, adică până în criza din 2008 am făcut bani, dar am reușit să-mi cumpăr și un apartament. Adevărat, la fel. A doua investiție, o investiție mare, adică de data asta o investiție rentabilă, pentru că acel apartament l-am luat cu prima casă, cu o dobândă de 4% la euro sau 5%, nu mai știu exact cât era dobânda, dar era o dobândă, cea mai bună dobândă din piață de la vremea aia, cu investiția mea de 40% din proprietate, restul sau 50%, restul i-am luat de la bancă și nu știu, a fost undeva la 80.000 proprietatea la vremea aia și după 10 ani cu încă, să zic, o investiție de amenajare de 20.000 de euro m-am dus într-o 100.000, iar după 10 ani am vândut-o cu 140.000 de euro, adică... Wow, în Herăstrău? Nu în Herăstrău, dar în zona de nord. În zona de nord și luând în calcul procentajul creșterii după 10 ani, plus dacă aș fi stat cu chirie, o chirie medie în zona de nord de atunci și chiar și astăzi, undeva la 400-500 de euro. Dacă pui 500 de euro în 10 ani pe lună, 60.000 de euro, în 10 ani sunt încă 60.000 de euro, adică practic plus aprecierea apartamentului, practic am dublat banii. Ok, și uite, banii respectivi ai investit în altceva? Da, banii tot timpul am încercat să-mi cresc investițiile, să cresc mindset-ul, să dezvolt. Tot timpul am avut chestia de dezvoltare și cu banii aia după ce am vândut apartamentul, i-am investit în Luxury Mob. Ok. Care astăzi, după pandemii, după alegerile electorale, pentru că și în timpul alegerilor electorale, asta e de când și în trecut, când în timpul alegerilor electorale scad tranzacțiile imobiliare. Lumea dorește să vadă ce taxe se mai aplică, ce se întâmplă, pentru că depindem foarte mult de legile pe care le dă statul. Și atunci tranzacțiile în timpul ăla scad. Chiar și acum, dacă în piață nu poate să zică nimeni din brokeri imobiliari, în ultimul an, fiind alegeri, au crescut tranzacțiile. Din contra, ori au stagnat, ori mai scad. Și după ce am vândut, am investit în portal. Portalul acum, fiind un business scalabil atât de mare, încă mai necesită, încă nu se susține singur. Mai am nevoie de investiții, dar eu cred că e un business pe termen mediu și lung care o să reușească. Doamne ajută! Intenționând să-l dezvolt chiar și la nivel internațional. În ce piețe te-ai gândit să mai lansezi? Doresc să lansez în Europa și Dubai, dar focusul vreau să rămână principal pe Europa. Și țara cu care vreau să încep după România, în care deja el este prezent, ar fi Spania. Spania, care în ultimul timp a crescut foarte mult. Sunt foarte mulți nordici care investesc la pensionare în zona casele de vacanță. Bine, e și o zonă superbă. Toată lumea zona mediteraneană, Spania, Italia, Grecia. E o zonă care va rămâne de interes pentru toți care doresc și iubesc litoralul. Uite, spune-mi pe scurt care este modelul de business al Luxury Mob. Că am tot vorbit despre asta, dar totuși nu am intrat și în modelul de business. Oamenii nu știu ce este. Luxury Mob este o platformă, un portal, ca toate portalurile unde se listează proprietăți, pentru clientul final care își caută o casă mult visată sau chiar o investiție. Agențiile imobiliare sau proprietarii și dezvoltatorii poate să-și listeze proprietățile nișate peste medie, spre zona de lux,
pe portal. Portalul deja găzduiește peste câteva mii de astfel de proprietăți. Iar ideea finală este reducerea timpului pentru clientul final. Clientul final, intrând pe Luxury Mob, își reduce timpul de căutare. Timpul costă bani, bani înseamnă timp. Și doi, găsește mult mai ușor o proprietate care și-o dorește. Și atunci, practic, poate să aleagă, decât să meargă să vadă 20 de case, poate să-și aleagă doar 3 case de pe Luxury Mob care îi plac, le vede și probabilitatea cea mai mare e chiar din alea 3 case să-și cumpere una. Și 3, avantaj pentru agenție și dezvoltator, pentru că intră clienți mult mai nișați, adică lead-uri de calitate, nu vin doar la turism imobiliar, cum mai spun unii. Deci e un fel de platformă de anunțuri, stil un ziar sau exact, așa, dar că este nișată pe imobiliare de lux. Un ziar online. Super, și aveți câteva mii de proprietăți listate? Da, sunt pe partea de vânzări, avem peste 2000 spre 3000 de listări, avem și pe partea de închiriere, avem câteva zeci spre 100, trecem de 100 în curând și intenționăm să avem sute de dezvoltatori din România. Și sperăm noi în viitorul apropiat, de ce nu și pe partea internațională, cu proprietăți din Spania, Dubai, Monaco, Nice, din Italia, Grecia, deja am proprietăți din Atena, din Tesalonic, din zonele turistice, chiar din insule, din Mykonos, care și-ar dori să-și listeze proprietățile în România pe un portal. Felicitări! Deci la volumul ăsta cred că sunteți deja cei mai mari din România. Pe zona de nișă, da, suntem cei mai mari. Acum așteptăm să creștem și în încasări. Super tare! Și voi doar postați anunțurile oamenilor, nu și intermediați, adică nu sunteți și o agenție imobiliară. Nu, Luxury Mob în esență, după codul CAEN, este portal de imobiliare, portal online mai exact. După codul CAEN, portalul în sine nu intermediază, nu are angajați și nu are brokeri imobiliari care să tranzacționeze direct portalul. Portalul este doar un intermediar online prin care încasează abonamente lunare, prin care listează proprietățile agențiilor, dezvoltatorilor în esență. Și persoanelor fizice, dar ușor cred că vom scoate acel serviciu, pentru că o persoană fizică, mai ales la calibru acesta, poate să fie un om de business care timpul lui este canalizat în businessul lui și poate nu are timp să-și facă poze, să listeze, să introducă date și atunci majoritatea astfel de proprietari apelează la un broker imobiliar, care broker imobiliar are o experiență, este un profesionist, îți face videouri, îți face poze de calitate, îți face un tur virtual al casei, are o experiență de a-ți descrie casa și ai pune în valoare punctele forte și indicatorii cei mai puternici ai proprietății tale și atunci clar un client poate să deosebească mult mai ușor ceea ce dorește când vede o astfel de proprietate bine listată. Revenind la investiții, tu ce preferi, investițiile în imobiliare sau în bursă? Și. Adică eu cred că bursa, cu toată lumea, văd foarte mulți influenceri care dau în imobiliare, de multe ori zic că bursa e mai bună și invers, poate imobiliarele sunt mai bune și bursa nu e foarte bună. Nu, eu zic că și bursa și imobiliarele eu cred că sunt ca doi frați. Pentru că și în bursă, când îți cumperi un stoc, de exemplu, sau îți cumperi niște acțiuni la o companie mare sau la un grup de companii, și în bursă și în imobiliare nu trebuie să investești pe termen scurt. Și bursa și imobiliarele, zic că sunt ca doi frați gemeni. Pentru că și bursa și imobiliarele, investiția trebuie făcută pe termen mediu și lung. Asta clar. Tot ce e pe termen scurt o pot face doar specialiștii și profesioniștii care au în spate ani și studii, matematică, probabilități care fac bursă pe termen scurt. Riscul e mult mai mare, poți să pierzi atât în imobiliare cât și în bursă. Când investești pe termen mediu și lung,
investiția atât în imobiliare, un apartament, hai să dau un exemplu, sau o casă, cât și investiția într-o acțiune la o companie de energie sau la Tesla sau la alte companii de XTB, investiția crește pe termen mediu și lung, se apreciază. Plus câștigi și dividendele. Tu dacă vrei să vinzi acțiunile peste 10 ani, clar acțiunea s-a apreciat, iar în acei 10 ani câștigi dacă compania dă dividende, iar de exemplu în România majoritatea companiilor de energie dau dividende pentru că statul e singura metodă prin care poate să-și scoată în anul respectiv banii din companie doar prin dividende. Și atunci clar îți dă și dividende un câștig anual. Și imobiliarele, apartamentul și casa la fel. În 10 ani se apreciază, în cazul meu cum am cumpărat și am vândut, plus chiria. Dacă închiriezi apartamentul pe lună, practic îți dă lună de lună și ai dividende, că tragi linia la finalul anului, exact să aceleași dividende a unei burse. De asta eu le văd ca niște frați gemeni care trebuie privite ca atare pe termen mediu și lung, trebuie să crezi în ei și să o faci cu încredere, pentru că și bursa în ultimii 100 de ani și imobiliarele și bursa au demonstrat că dau câștiguri doar dacă crezi în ei pe termen mediu și lung. Sunt de acord, pentru că mulți oameni vin la mine și mă întreabă: băi, Eduard, vreau și eu să investesc. Și ce vrei să faci cu banii? Vreau să dau avans la o casă în 3 ani. Păi și în ce vrei să investești? În acțiuni? Da. N-ar trebui. Da, cred că marea diferență este că la imobiliare nu trebuie neapărat să diversifici. Ai un apartament, șansele, vine cu tremura aia asigurare, poate cel mai mare nenoroc pe care ai putea să-l ai, să spună o bulină roșie și să-și piardă din valoare. Sau să plătești un avans mare de 50, 70, 80%, cum s-a întâmplat, nu vreau să dau nume, dar la unui dezvoltator care să nu ducă proiectul la bun sfârșit și atunci îți pierzi avans. Asta când îl cumperi în faza de proiect. Când îl cumperi în faza de proiect. Când îl cumperi în faza finală, practic nu ai niciun risc a unui apartament, în afară de riscurile vechi care poate să spună bulină. Dacă îți cumperi un apartament relativ nou, practic nu ai risc dacă îl cumperi pe termen mediu și lung. Dacă îl cumperi pe termen scurt, există risc la fel ca și la bursă, poate să vină o criză economică, poate să vină o pandemie, Doamne ferește de un război și atunci poate să scadă. O proprietate care a investit 100.000 poate să ajungă și 50.000. Dar pe termen mediu și lung, pandemia nu ține o veșnicie, războiul nu ține o veșnicie, criza economică nu ține o veșnicie. Pe termen mediu și lung, lucrurile se apreciază. Da, și totuși la imobiliare cred că e cu atât mai greu să faci bani pe termen scurt, pentru că ai și taxele notariale și ai foarte multe costuri la început, la achiziție. Pe termen scurt pierzi în imobiliare. Dacă vrei să cumperi un apartament să-l vinzi într-un an de zile sau 2 până în 3 ani, adică termen mediu înseamnă de la 4-5 ani încolo. 4-5 ani media. Cumperi până în 3 ani, deja plătești impozit 3%, care nu știu dacă se modifică acum, dar impozitul 3%, pe lângă taxe, notarul, taxa, comisionul agentului și alte taxe, că pot mai, din punct de vedere fiscale, pot să mai apară mai mari sau mai mici. Pe termen scurt, dacă gândești o investiție, poți să ieși pe minus când tragi, mai ales dacă investiția pe care o iei necesită renovare. Practic, materiale de construcții, investiția, tot forța de muncă, costă bani și aia, care minim 10% poate. Depinde și cum vinzi, că dacă a doua oară vinzi prin agenție, mai ai și agentul în comisiuni. Da, notarul încă un onorariu, dacă colaborezi cu toți specialiștii, că tranzacția imobiliară nu e doar notarul și agentul, poate să fie un expert tehnic, care nu e o sumă foarte mare, dar eu recomand pe toți când își cumpără un apartament să meargă la un inginer. Plata unui inginer câteva sute de euro, până în 500 de euro. Un cadastrist, dacă ai nevoie de o modificare la cadastru. Un designer, un arhitect, un avocat, avocatul la fel. Sunt foarte multe proprietăți care au un istoric stufos de acte în spate. La fel nu este foarte scump, poate să fie câteva mii de euro sau câteva sute de euro, dar e bine să apelezi la specialiști pentru că este pentru siguranța ta viitoare, pentru să-ți scazi riscul investiției, practic. Eu personal era să o pățesc cu un teren, era vândut prin dare în plată și asta a fost o modalitate de a evita dreptul de preemțiune și eu eram pe cale să îl cumpăr. Dar pentru că am fost la notar și am întrebat și m-am asigurat, nu l-am mai cumpărat, pentru că exista posibilitatea ca și după 20 de ani, după ce eu îmi construiam o casă acolo, dezvoltam, să vină un proprietar din urmă și să zică că e proprietatea lui. Exact.
și să te judeci cu el, Deci, să blochezi într-adevăr, proprietatea, să nu mai poți e foarte important. să-ți câștigi investiția dacă vrei să revinzi, nu puteai să o închiriezi și atunci era un mare... Iar în cazul tău, notarul a fost și avocatul tău. Da? Tu ai fost ai fost un norocos. Bine, adevărul e că am întrebat mai mulți notari. Vezi, N-am știut că ar trebui să merg la avocat. Iar ai făcut un lucru bun pentru că ai încercat să câștigi confirmări de la mai mulți specialiști, care iar un lucru bun când investim, atât la bursă cât și în imobiliare, trebuie să apelăm la specialiști, să întrebăm poate alții prieteni sau alți investitori, domnule, cum a fost în trecut, cum crezi că va, cum e în prezent, că deja ei au o experiența, mulți filozofi, vreau să zic un mare, dar sunt mai mulți filozofi care spun lucrul acesta, învață din experiența altora. E mare lucru să poți să înveți din experiența altora, altfel înveți din experiența ta și poate să te doară rău de tot. Corect. Și aș zice că la bursă e cu atât mai important să nu neapărat să apelezi la un expert, dar să te asiguri că știi tu să faci o analiză. Pentru că atunci când investești în acțiuni individuale, trebuie să știi să analizezi partea contabilă. De aceea e bine ori să mergi pe un ETF care îți distribuie banii pe zeci, sute, mii de companii în unele cazuri și replică indici bursieri, fie să-ți creezi un portofoliu care e alcătuit din măcar 20 de companii, pentru că unele pot crește, altele pot scădea, acolo clar gradul de risc este un pic mai mare, dar pe de altă parte și istoric vorbind, randamentul bursei tinde să bată randamentul imobiliarelor, pentru că unde riscul e mai mare și câștigul tinde să fie mai mare. Da, ai dreptate. Acum și din imobiliare, adevărat, acum în imobiliare poți să câștigi mai mulți bani și să riști mai mult ca dezvoltator. Îți cumperi un teren și construiești. Construiești bloc, construiești casă, construiești și automat investiția nu se dublează, poate chiar se triplează. Profitul și investiția este mult mai mare față de un apartament care valorează 80.000 de euro. Investiția unui bloc de 20-30 de apartamente vorbim deja de milioane de euro, dar și câștigul este mult mai mare, riscul este mult mai mare pentru că durează doar să-ți iei o autorizație de construcție în București, poate să dureze și 2 ani de zile. Să mai construiești, că eu am avut cazul meu personal, am fost reprezentantul și administratorul unui fond de investiție care avea câteva milioane de euro să le investească, să construiască un bloc. Am cumpărat terenul, până am luat autorizația, la fel a fost perioada cu pandemia, a durat 3 ani de zile, că am avut nevoie de niște avize care comisiile nu prea se întâlneau fiind pandemia și treceau luni până și făceau câte o comisie la 6 luni, la 3 luni și a durat 3 ani de zile până să luăm autorizația, am reușit să o luăm. Și după aia, ca să mai și construim, a durat minim 1 an jumate, 2 ani. Asta în 1 an jumate în timingul bun, să zic. Poate și 2 ani jumate, depinde de firma constructoare, depinde de indicatori externi. Și atunci, nedepăzând de tine direct, nu poți să controlezi business-ul 100%. Și o astfel de investiție poate să dureze și 5-6 ani. Iar ecuația pe care ți-o faci la început cu cea de final poate să difere foarte mult. Tu te gândești, scot de 2-3 ori mai mult decât investesc. Dar contează și când îi scot. Că dacă trec 5-6 ani, adevărat. Eu acum am vorbit și de risc, dar poți să ai șansa norocoasă să meargă totul strună, să scoți autorizația într-un an jumate, să construiești încă într-un an și într-un 2 ani de zile să scoți un profit, să fie într-o zonă o cerere foarte mare și să scoți un profit de 3-4 ori. Nu sună rău. Dar bănuiesc că ai nevoie de capital mare și e destul de greu să obții. Adevărat. Cei care spun că se îmbogățesc sau devin milionari din bursă peste noapte, eu cred că sunt niște falși prezicători, să zic, pentru că e imposibil. Pot fi cazuri 1 la 1 milion, e ca și cum câștigi la loto. Pot fi cazuri și de acelea sau să câștige din Bitcoin, că au avut șansa să dai și în Bitcoin, dacă cumpărai cu 10 ani te îmbogățeai, dar dacă cumperi acum cu 100, cât a ajuns Bitcoin-ul, 130.000, 140.000, cu gândul că o să ajungă peste 6 luni 1 milion un Bitcoin de euro sau de dolari, greu să cred lucrul acesta. Așa e, eu cred că în primul rând cel mai mare randament îl ai la investiția în educație. Pentru că asta îți permite ție să performezi într-un domeniu specializat și să câștigi mai mulți bani.
După aceea, orice altă investiție pe care o faci, că e în imobiliare, îți cumperi un apartament ca să-l dai în chirie, că e în bursă, că e în ETF-uri, că e în titluri de stat, acolo nu e același randament. E un randament mai mic, dar totuși vine și cu acest avantaj că nu trebuie să muncești pentru el. I-ai pus acolo și banii se apreciază acțiunile, se apreciază imobiliarele în timp și... De asta am și fost profund onorat și plăcut să onorez prezența la podcastul tău, pentru că te admir foarte mult, și printre puținii tineri care pun accentul pe educația și pe cea mai importantă, educația financiară, care de multe ori educația financiară lipsește și din școli, lipsește și din facultăți, doar cele de specialitate. Dar eu cred că orice om, atât un avocat, arhitect, doctor, orice meserie, chimist, inginer, orice meserie faci în viață, e important să ai educația financiară. Pentru că tu la un moment dat ce faci în viață? Apelezi la un credit, apelezi la o moștenire, îți crește salariul și devii un profesionist care ești remunerat foarte bine. Și atunci te gândești instant, ți se aprind beculețele și gândești la investiții. Și dacă tu nu ai educația financiară, practic riscul tău e foarte mare. Și atunci de asta te admir foarte mult, pentru că ești pentru puținii care promovează foarte mult și pun accentul pe educația financiară. Îți mulțumesc frumos. Investmania într-adevăr a pornit având în minte această misiune de a oferi oamenilor o viață mai liniștită din punct de vedere financiar. Pentru că, după cum ai spus și tu, majoritatea oamenilor au o meserie, dar dacă nu știi să gestionezi banii bine, apar certuri în familie, începi să te îndatorezi poate prea mult, treci de la salariu la salariu. Sunt oameni care câștigă 15-20 de mii de lei și cheltuie toți banii și simt că nu pun nimic deoparte. Tocmai de aceea e foarte important ca fiecare dintre noi să știe să își gestioneze banii cu cap și să și investească ceva astfel încât să câștige bani și în momentul în care nu muncesc pentru ei. Clar, nu o să ai randamente foarte mari. După cum spuneam, cel mai mare randament e la educație, poate pe locul 2 la o afacere, dar acolo și riscul e mai mare și trebuie să te și implici și abia, să zicem, pe locul 3 sau 4 ceva pasiv. Da, educația este cea mai importantă, pentru că tu în viață orice faci, că de asta m-ai întrebat dacă mi-a fost frică când am făcut și firma cu case inteligente și portalul Luxury Mob. Tu în viață tot ce faci, în cazul în care trebuie să o iei de la zero, pleci iar cu experiența ta, cu bagajul tău și cu educația ta. Iar tu dacă ai o educație sănătoasă, nu o să-ți fie frică niciodată să o iei de la zero, în fine, nu de multe ori. Important e să nu o iei de la zero, să gândești o afacere, un business care să prospere. Chiar crezi că o iei vreodată de la zero? Nu o iei de la zero niciodată, pentru că orice experiență este un plus și un bagaj de valoare a ta personală pe care nu ți-o mai ia nimeni. Și doi, da, educația este foarte, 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 foarte importantă. Și trei, eu cred că la fel de importantă e fericirea. Tu știai, Eduard, în Suedia sau în țările nordice există Ministerul Fericirii? Nu știam, aud prima dată. Intră pe internet, poți să bagi Ministerul Fericirii în ce țară, o să vezi, cred că în Suedia sau mai multe țări, 3-4 țări care au Ministerul Fericirii. Tot ce facem noi și tot ce investim este vorba despre oameni, despre dragoste, de dorim bani și putere financiară, să dăm o educație mai bună poate copilului, să facem o cercetare, să facem un hobby, să facem pentru totul e bani. Și când tragem linie, ajungem la fericire și la dragoste. Ceea ce e foarte important la ajutor, pentru că poate sunt unii oameni care au momente în viață când au nevoie de ajutor și atunci tu, având bani, poți să-i ajuți. Nu neapărat cu bani direct, poți să-i ajuți ei în niște cursuri, poți să-i ajuți prin educație financiară, poți să-i trimiți la Eduard să-și ia un abonament despre educația financiară și la alții oameni. Eu cred că totul e despre fericirea oamenilor, tot ce facem și fericirea noastră personală. Uite, și în bursă, investești pe termen mediu și lung. Chiar am auzit la radio de curând un angajat care era agentul de pază sau domnul de la curățenie a unui supermarket foarte mare și primea un salariu foarte bun, $3.000-4.000 într-o țară dezvoltată el 50% din salar sau mai bine chiar, tot timpul cumpăra lună de lună acțiuni.
și asta timp de 30 de ani, n-a reușit să le scoată, dar acțiunile lui în 30 de ani a lăsat o moștenire copilului sau familiei, cine a moștenit, de aproape 8 milioane de dolari. Wow! Adică el în cazul lui nu i-a mai scos, dar important e în cazul multora, dacă investesc 20-30 de ani în imobiliare, în bursă sau în alte investiții, în business-uri care pot merge, să funcționeze, ajung la pensionare să aibă o pensionare mai fericită. Și ajungem iar la fericire. Da, deci banii nu sunt obiectivul, dar unealta. Stăteam și mă gândeam zilele trecute foarte frumos spus. La cele mai frumoase lucruri pe care le-am făcut eu săptămâna trecută. Și gândindu-mă, eu nu prea mi-aduceam aminte ce am făcut la muncă sau realizările financiare. În schimb, ce mi-aduceam aminte erau amintirile cu persoanele dragi. Și m-a făcut să regândesc un pic situația și să-mi dau seama că totuși trebuie să existe un echilibru. Uite, nici cum a trăit omul respectiv de serviciu să-și investească 50% în salariu și să zică, peste 30 de ani lăsam câteva milioane și atunci o să mă bucur de viață, dar mai degrabă să trăim o viață echilibrată, să punem preț pe familie, pe ceea ce contează pe societate, cu adevărat, pe comunitate. Exact, dar foarte important să ne eu cred că este foarte important să ne implicăm și în societatea civică și în zona civică. Contează foarte mult pentru comunitate, pentru că, uite, în anumite grupuri se pot crea idei și business-uri sau lucruri, prietenii care rămân pe viață. Sau se pot crea anumite idei care pot inova lumea. Da, corect. Și ideile respective, ca să poată fi puse în aplicare, ce necesită tot bani. Corect. Da, așa este. Dar consider că trebuie să avem un echilibru, totuși să avem și o educație financiară, pentru că dacă nu avem, iarăși ajungem la nefericire, apar problemele și atunci de ce să plusăm pe educație financiară? Tocmai pentru a fi mai fericiți și mai liniștiți. Nu neapărat pentru a ajunge milionari, miliardari sau eu știu ce. Revenind la investiții. Mulți se așteaptă să scadă piața imobiliară pentru a cumpăra. Tu ce părere ai? Pe termen scurt, eu cred că va stagna. Și de ce spun chestia asta? Pentru că, fiind acești ani electorali, în care imobiliarele, după cum știm bine toți, au crescut, tranzacțiile au stagnat. Astăzi, în piață, cred că tranzacțiile au scăzut cu peste 20-30%, dacă nu poate și mai mult. Asta nu înseamnă că nu își va reveni rapid numărul de tranzacționare al apartamentelor, dar eu cred că o perioadă, cel puțin acum avem și zona de timingul de taxe și impozite, zona economică prin care trece România astăzi, un pic de austeritate, și eu cred că tranzacțiile vor stagna în următoarea perioadă, iar chestia asta pe unii dezvoltatori cred că o să-i facă să ajusteze prețurile sau să le oprească, să nu mai crească clar, și poate chiar să le ajusteze un procent mic în jos. Dar eu asta o văd doar pe termen scurt, până să zic, în primăvara anului viitor. Ceea ce înseamnă pentru un proprietar care nu-și vinde proprietatea în 6-7 luni, clar își va ajusta prețul. Cum vrei să vinzi o proprietate? Dacă nu o vinzi în 6-8 luni, înseamnă că ești peste piață cu prețul și automat o să încerci să ajustezi prețul. Dacă asta nu vin cu îmbunătățiri la ea, să o renovezi sau să-i faci un alt upgrade pentru a o vinde cu prețul dorit. Dacă nu o vinzi în 6-8 luni, clar o să ajustezi prețul. Iar după februarie, după martie-aprilie din primăvară, eu cred că numărul de tranzacții, lumea se va obișnui, să zic, cu toată situația actuală și creșterea prețurilor și creșterea taxelor, se va obișnui cu situația actuală. Cei care vor avea bani sau vor avea un credit aprobat și vor avea necesitatea unei case, clar vor cumpăra după o așteptare, să zic, de câteva luni.
Iar eu estimez că din primăvara anului viitor lucrurile ar trebui, conform unor statistici și a unor cercetări din anii anteriori, vorbesc de 4-5 ani în urmă, în zona alegerilor, când la fel, în zona alegerilor, tot timpul tranzacțiile stagnează. Sau numărul de tranzacții scade. Nu neapărat prețurile pot rămâne acolo. Și atunci, clar, eu estimez că vor începe numărul de tranzacții să fie mai mare din primăvara anului viitor și automat prețurile să și revină dacă au fost scăzute, 10%, 5%, depinde de proprietar sau de dezvoltator cât e dispus să scadă din profit. Vorbesc. Și doi, pe termen mediu și lung, eu cred că prețurile vor crește. Vor crește pentru că cine vrea să cumpere o casă în următorii ani, un an, doi, să-și cumpere, pentru că în următorii 5 ani, 10 ani s-ar putea să nu mai poată să-și cumpere cu banii care îi au acum, dacă nu fac alții mai mulți. Am un caz a unui client de-al meu care a dorit să cumpere de la un dezvoltator cunoscut în Floreasca o proprietate cu 350.000 de euro la vremea respectivă, vorbesc de acum 7-8 ani sau 6 ani în urmă. Nu a cumpărat cu gândul că lasă, că scade, vine criza, a venit pandemia. În pandemie iar a avut șansa să cumpere nu cu 300 crescuse deja, în pandemie spre 400 de mii, iar n-a cumpărat, că domne, o să scadă, o să vină nu știu ce criză. Nu au scăzut și astăzi proprietatea care putea să o cumpere acum 5 ani valorează dublu aproape sau 600.000 de euro. Adică, iar peste următorii 10 ani, eu zic, nu vreau să fiu un profet fals, să zic, domne, cresc prețurile duble, dar vor crește cu cel puțin 50-60%. Adică, pentru că astăzi Bucureștiul este cea mai ieftină capitală europeană. Mai ales în București, vorbesc de București și de orașele mari ale României, Cluj, Iași, Constanța, Brașov, s-au dezvoltat foarte mult. Prețurile materiale de construcții costă la fel, forța de muncă costă la fel, terenurile în zone bune, în Cluj, în Brașov, costă la fel sau poate chiar mai scumpe ca Bucureștiul. În București, mai ales în ultimii 5 ani, nu prea s-au dat autorizații. Bazinul de numărului de apartamente sau de case, acum sunt livrate pe piață din autorizațiile vechi, până s-au construit, până s-au vândut. Dar în următorii 4-5 ani, nedându-se autorizații, bazinul apartamentelor noi sau caselor noi va scade. Și automat prețurile, dacă cererea va fi mare, prețurile vor crește. Și de aceea zic că nicio șansă să scadă prețurile. Chiar și dacă vine o criză economică, în cel mai rău caz sau cel mai bun caz, scade 20%, 30%, vine criza, dar nu poți să stai pe gândul că vine o criză care poate să nu mai vină niciodată și să te trezești cu un apartament care puteai să le dai cu 200.000 de euro să valoreze peste 4 ani sau 5 ani 300.000 de euro. Sau mai e chestia, nu cumpăr acum la 100.000, că aștept să scadă. Aștept criza. Trec 2-3 ani, apartamentul ajunge să fie 200.000 și fix atunci vine criza și scade la 160.000. Și te bucuri, ia uite, a venit criza, poți să cumpăr, dar tu cumperi la 160.000, nu mai cumperi la 100.000. Deci cumva, chiar dacă vine criza, nu știi când vine și probabil că chiar și cu acea scădere, prețul va fi mai mare decât e acum. Hai să spun ce s-a întâmplat în pandemie. A venit pandemia, s-au blocat toate 6 luni de zile, cât s-au blocat în 6 luni, 8 luni sau 4 luni, cât s-au blocat, cât am fost ținuți prin casă, cât toate activitățile și restricțiile care s-au dat și au stagnat numărul de tranzacții instant, a scăzut, să zic, 20%, 30% în cele mai bune cazuri, pe aici pe acolo, care proprietarii au avut nevoie repede de bani. După ce s-au relaxat lucrurile, nu că și-a revenit piața înapoi 20%, dar au mai crescut încă 20%. Adică dacă în pandemie, până să vină pandemia, apartamentul valora 100.000 de euro și în pandemie a ajuns să le iei cu 85.000, dau un exemplu, să zic, sau 80.000 de euro, pentru că un proprietar avea nevoie repede de bani și ți-a negociat un preț foarte bun și astăzi dacă îl cumperi le iei cu 80.000 în pandemie, după ce s-au relaxat lucrurile în 2 ani de zile, să zic, nu că și-a revenit înapoi la 100.000, apartamentul ăla valora 120.000. Am înțeles.
Deci, cu alte cuvinte, nu te aștepți la o scădere prea mare în perioada următoare, nu. să stagneze sau poate o mică ajustare sau corecție în perioada următoarele 6-8 luni, asta până în primăvara anului viitor. Din primăvara anului viitor, din februarie, martie, aprilie, eu văd prețurile să-și revină și chiar ușor să aibă iar să înceapă, datorită cererii și a pieței, să crească prețurile. Ok. Uite, având în vedere experiența ta cu Luxury Imob, cum crezi că va impacta inteligența artificială modul prin care noi căutăm locuințe în viitor? Clar va impacta foarte, foarte mult inteligența artificială, mai ales din punct de vedere a marketingului și a căutării unei proprietăți, a search-ului, a designului, a arhitecturii. Inteligența artificială deja, când a apărut internetul, internetul a inovat totul. Astăzi inteligența artificială va avea un impact mai mare decât a avut internetul când a apărut. Iar din punct de vedere, să vorbim strict la imobiliare, eu cred că doar din punct de vedere a marketingului și al căutării. În rest, din punct de vedere a alegerii unei proprietăți, eu sunt sigur că va trebui aleasă cu un broker imobiliar sau cu un dezvoltator, persoană fizică, să aibă un reprezentant de vânzări sau chiar el, pentru că oamenii, chiar dacă își doresc inteligența artificială sau apelează la inteligența artificială pentru a-și ușura viața, au nevoie și de resursa umană, de căldura umană, de sufletul și dragostea umană. Ai nevoie, iar acele lucruri nu vor dispărea niciodată. Iar tu, de exemplu, astăzi te vezi peste 10 ani să-ți alegi o casă sau un apartament cu un robot? Sincer, da. Să caut, nu neapărat să mă duc să vizionez. Da, la vizionare aș prefera să fie o persoană și, bineînțeles, să cumpăr de la o persoană. Sunt sigur că ai merge și la vizionare cu robot și ți-a spune robotul cele mai frumoase lucruri sau cele puncte slabe, puncte tare, adică poate chiar un om să nu știe toate, cu toate că un profesionist știe tot să-ți spună și un profesionist se documentează de construcție, de acte, dar un robot și inteligența artificială poate să-ți fie un plus, o idee peste resursa umană. Dar cu toate acestea, tu vei merge odată de dor cu un robot, dar vei apela, alegerea finală sunt sigur că o vei face cu o resursă umană, cu un om. Mai ales când e vorba de sume așa mari. Nu trebuie să fie o persoană. Inteligența artificială eu cred că va avea un impact, cum are și educația. Educația poți să o folosești și într-un scop bun și mai puțin bun. Inteligența artificială la fel o folosești într-un scop bun și mai puțin bun. Adică inteligența artificială, eu sunt sigur că va impacta lumea în sensul corect și ne va ușura munca, timpul și alte resurse pe care acum poate nu le avem. Dar nu va înlocui omul. Mai ales în zona imobiliară vorbesc. Ok. Tu cum vezi, de exemplu, în zona de bursă, în zona investițiilor, mai ales pe termen scurt? Crezi că inteligența artificială va putea câștiga bani pentru tine? Pentru că am văzut foarte multe videouri despre asta, adică... Cred că e și foarte mult marketing când vine vorba de AI în investiții, pentru că dacă ne uităm la marile fonduri de investiții, clar că au modele de machine learning care fac stock picking, care fac research, care au algoritmi automatizați de tranzacționare, există meseria de quant researcher, de quant trader, persoane care dezvoltă astfel de algoritmi automatizați de tranzacționare, dar nu avem noi acces la ei, persoanele de rând. Costă zeci de milioane, sute, poate chiar miliarde ca să stai să dezvolți, ai nevoie de o echipă foarte mare. Și atunci, părerea mea e că dacă vrei să investești la bursă, tot cea mai ok variantă e să mergi pe un ETF care îți împarte banii pe zeci, sute, mii de companii, poți alege unul la XTB, sau să-ți faci tu un portofoliu de companii analizate de tine care să-ți ofere dividende sau, în fine, în funcție de obiectivul tău.
Părerea mea e că nu va impacta foarte mult, dar în schimb va ajuta ca piețele să fie cât mai eficiente. Pentru că în momentul de față, piețele și așa sunt eficiente dacă ne referim la piețele mari. Adică în momentul în care apare o informație nouă, deja e priced in, adică nici n-a apărut bine că deja s-a ajustat prețul sau poate era chiar ajustat de dinainte. Deci acesta va fi impactul, eficiența piețelor, dar nu neapărat randamente. S-ar putea chiar să scadă randamentele pentru că sunt mai puține locuri pe care le poți exploata. Hai să vedem, ultima întrebare. Ce sfat ai avea pentru cineva care vrea să se facă acum agent imobiliar? Să-ți spun că, scurt, mi-ai deschis o idee despre inteligența artificială, că este mai mult marketing. Astăzi eu sunt sigur că sunt companii, să zic, mai mici, care nu își permit costul unui motor de inteligență artificială la un nivel foarte avansat și în spatele acelei inteligențe artificiale, de fapt, un marketing, doi oameni din China sau din India care fac anumite lucruri. Dar, da, inteligența artificială eu cred că ne va schimba viețile în viitor și în viitorul apropiat sau mediu, să zic. Și vom vedea. Atunci eu sunt sigur că oamenii au tăria și au inteligența de se adapta. Și să revin la ultima întrebare, Eduard, de ce să devină un tânăr broker imobiliar sau un om, sau chiar un pensionar poate să devină un broker imobiliar? Important e, revenim iar la educație, important e să-și facă un atestat sau să meargă la o agenție care oferă traininguri, să acumuleze experiență măcar un an de zile într-o echipă, iar după aia meseria de broker imobiliar e o meserie foarte, foarte frumoasă. Și revenim la fericire. Cunoști foarte mulți oameni, interacționezi cu foarte multe caractere, interacționezi cu foarte multe meserii, și cel mai important, munca ta este remunerată și apreciată. Cu toate că unii poate spun anumite lucruri despre anumiți brokeri, peste tot mai sunt excepții, dar meseria de broker imobiliar îți dă o viziune, a pieței, îți dă o viziune pentru a investi și pentru a dezvolta tu ca om. Eu când m-am apucat de imobiliare, pentru mine a fost o dragoste la prima vedere, să zic așa, și cu toate că eram pasionat de robotică și de matematică, de fizică, nu m-am așteptat să rămân în domeniul 20 de ani, dar când am intrat în el, a fost cu tot sufletul și după ce am văzut ce oameni cunosc, ce pot să învăț, pentru tu mai ales ca un tânăr vorbesc, ca un adolescent care încearcă această meserie, practic el poate să-și învețe, pentru că clientul lui poate să fie un investitor foarte mare la bursă sau un dezvoltator imobiliar care caută un teren. Acea persoană are un bagaj în spate și o experiență, are o educație financiară pe care, în timpul în care îl petreci cu acea persoană, te poți împrieteni și să fie mai deschis față de tine și să-ți dea niște idei pe care ție poate la momentul respectiv nu-ți veneau. Dacă erai în bula ta și te gândeai doar la meseria pe care te ești pregătit să o faci după terminarea facultății. Și atunci domeniul imobiliar și de broker imobiliar îți oferă foarte multe avantaje. Te învață să lucrezi într-o echipă. De asta important e când te apuci să mergi într-o echipă, pentru că echipa te susține, echipa uneori te educă, echipa uneori îți dă o direcție. Este un domeniu foarte frumos și un domeniu în care eu cred că pentru toți cei care au o inclinație spre vânzări, să o încerce cu toată încrederea.
Mulțumim frumos, Alexandru, îți mulțumesc mult că ai acceptat invitația mea de a participa astăzi. Informațiile au fost foarte interesante și sper că ne vom revedea peste o perioadă la un nou podcast și să ne povestești cum a decurs lansarea Luxury Imob în alte țări, în special în Spania. Poate peste 20 de ani ne auzim, vreau și eu o proprietate pe acolo, că e foarte frumos. Poate nu peste 20, poate mai rapid, peste 4-5 ani. Sau 7-8 ani, de ce nu? Doamne ajută, Adică dacă se poate atunci... Mai bine în tinerețe decât la bătrânețe. Eu mă gândeam ca oamenii respectivi de care spuneai, la bătrânețe să am acolo o proprietate în Spania, Da. Dar cred că e mai frumos când ești mai tânăr, într-adevăr. Da, eu cred că anumite lucruri pe care ai acces la ele când ești mai tânăr, față de atunci când le poți accesa după o anumită perioadă, cred că e mult mai intens și mult mai plăcut. Așa e, deci trebuie să te bucuri de lucruri și de experiențe când ești tânăr. Într-adevăr. Orice vârstă are fericirea ei, doar important e să știi cum privești lucrurile și să iei partea bună. Partea bună, pentru că la orice vârstă și în orice perioadă există oportunitățile timingului respectiv. Dar în același timp e bine să te gândești și la viitor și să investești, fie în imobiliare, fie în bursă prin XTB cu comision zero. E important să plusăm pe educație financiară și, după cum spunea și Alexandru, pot apărea oportunități în viață și dacă n-ai un ban pus deoparte, e greu să profiți de oportunitățile respective. Îți mulțumesc mult și mulțumesc pentru vizionare. Dacă vreți să vizionați podcastul în continuare, abonați-vă și așteptați edițiile următoare. Mulțumesc, Eduard, mulțumesc pentru invitație și mult succes cu proiectul tău și în planul tău de a educa financiar toată România. Mulțumesc frumos!